Când se întâmplă ceva la cabană, pe șantier sau în pădure, nu vrei să afli abia după o săptămână. Evolve Ostrom Vision Pro 4G2 este o cameră de tip trail și de securitate, destinată locurilor unde nu poți fi prezent în fiecare zi. Datorită conexiunii 4G LTE, nu necesită Wi-Fi. Imediat ce detectează mișcare, poate trimite imagini direct pe telefon, în cloud, pe e-mail sau FTP. În aplicația Evolve Ocam, vezi în același timp înregistrările, nivelul bateriei și puterea semnalului. Ziua surprinde fiecare detaliu important. Noaptea vede până la 25 de metri datorită iluminării IR de 940 de nanometri. Fotografii de până la 36 de megapixeli și video 4K cu sunet îți oferă o imagine clară zi și noapte. Un mare avantaj este bateria detașabilă de 10.000 de mAh. O poți încărca ușor prin USB-C, o poți schimba în teren, iar camera continuă să funcționeze fără demontare complicată. A doua generație aduce o construcție mai practică, acces mai ușor la nano SIM și cardul microSD și un corp rezistent cu protecție IP65 pentru utilizare în exterior. Soluție universală pentru natură, proprietăți și locații izolate. Ține totul sub control.